Salut! Hai să vedem ce mâncăm astăzi. O să vă arăt o rețetă cu niște brioșe super simple, doar 3 ingrediente, 4 banane, 4 ouă, 10 linguri de griș. Din compoziția asta obținem cam 9 brioșe. În primul rând se zdrobesc bananele într-un vas mai mare în care trebuie să intre toată compoziția. Așa arată după ce toate 4 bananele au fost drobite. Ne ajută la această rețetă și cei mici, fiind o rețetă foarte simplă. După aia se sparg 4 ouă direct în același vas cu bananele zdrobite și se amestecă. Ultimul ou a vrut să-l spargă fetița și foarte simpatică, nu reușea să bată destul de tare ca să se spargă ouul. Bun, după aia se amestecă toată compoziția și urmează doar să adăugăm grișul și să punem totul la cuptor. După ce numărăm 10 linguri de griș, pot fi mai cu vârf, mai fără vârf. În această rețetă noi le-am pus rase. După aia se amestecă bine totul. La început amestecăm mai încet să nu zboare grișul în toate părțile, după care se poate amesteca mai repede. Bun, când tot amestecul este omogen, se pune în forma de brioșe. Aici am folosit forma de silicon și se dă la cuptor la 180 de grade timp de 35-40 de minute. Verificați în funcție de cuptor dacă e gata sau nu și preîncălziți cuptorul înainte să băgați aluatul. Am primit din nou ajutor din partea copilașilor și asta e o rețetă foarte simplă, se poate face și ca activitate pentru copii, pe lângă că e foarte gustoasă. Așa arată chiar înainte să le băgăm în cuptor și să vedem cum arată când sunt gata. Așa arată chiar când le-am scos. Unele urme de aluat se mai ard dacă rămân pe formă între brioșe. Mă rog, nu e așa important. Hai să le gustăm și să vedem cum sunt în interior. Textura acestor brioșe e una destul de moale și se mestecă foarte ușor, fiindcă nu au fulgi de ovăz sau nici măcar făină în ele. Grișul se înmoaie de la ouă și banane, astfel încât sunt foarte bune. Nu sunt nici foarte dulci, fiindcă nu au zahăr adăugat. Cei mici sunt nerăbdători să guste, am prins aici un stop cadru simpatic. Evident, rețeta se poate adapta, dacă vreți mai dulce, mai puneți niște zahăr vanilat sau chiar zahăr tos. Și am mai încercat cu bucățele de ciocolată deasupra, au ieșit foarte bune. Poftă mare și dacă v-a plăcut rețeta, să-mi ziceți la comentarii cum a ieșit după ce ați încercat-o și voi acasă. Mersi, salut!